Care sunt recomandările dumneavoastră pentru o viitoare mămică? Ce ar trebui să aibă în vedere? Deci, nașterea unui copil este poate cel mai minunat și frumos moment din viața unei mame, dar în același timp reprezintă o mare responsabilitate și este șansa unică pentru sănătatea viitorului copil. Și de ce spun șansă unică? Pentru că recoltarea celulelor stem de tipul celor din cordonul umbilical și din sângele placentar este unică datorită faptului că se poate recolta doar în momentul nașterii. Și e important ca mămica să știe că această celulă stem pe care noi o recoltăm în momentul nașterii este diferită de celula stem de tip adult pe care o putem recolta oricând în timpul vieții copilului și adultului. Deci este mare păcat ca să nu exploatăm acest moment și să aruncăm această, să zic, sursă imensă de sănătate cu un mare potențial terapeutic. Recoltarea acestor celule stem se efectuează în momentul nașterii. Mamica trebuie să știe că este total lipsită de riscuri, este nedureroasă și mai mult se poate recolta chiar și la cele care își doresc ora magică, adică după clamparea puțin mai târzie a cordonului umbilical. Și având în vedere potențialul terapeutic imens, cred că acest lucru nu trebuie ratat și trebuie efectuat de fiecare părinte pentru copilul lui la naștere.